Pare rău, Cosmin. A fi înapoi, stăm iar împreună. Să fim iar amândoi. Și pula mea asta, mă. Și nu mai știi de ce v-ați certat? Salut! Bine ați venit la Ușor Picant, emisiunea la care dacă s-ar uita mai multe casnice ar fi pe ProTV. Eu sunt Alex Cazacu și alături de mine l-am pe Viorel Dragu. Vio este cel cu care închid trioul Teo, Vio și Costel. Primul trio pe care îl închid, a mai rămas Deliric ca să închid și celălalt trio. Ok. Vio face stand-up din 2004, este patron la Club 99, acolo filmează podcastul Între Show-uri, a fost host la show de seară, are o emisiune cu Dan Frânculescu numită Prin Canale, tot cu el are și un vin lejereanu și acum a venit ca să aibă o scuză când spune că nu mă place. Ce? Ce? What? Man, Bine ai venit, tragem Vio. joi. Bine te-am găsit, Alex. Mă bucur. Cum stai cu mâncarea picantă? Ok, sunt curios la ora aceasta cum o să intre, că nu prea mănânc picant dimineața și de asta. Dar în rest să știi că foarte mult timp n-am mâncat picant și nu înțelegeam oamenii care mănâncă picant. Mi se păreau ciudați așa. Okay. De ce ai face asta? Și ulterior, încet, știi, cum la fel ca și cu homosexualitate. Știi, la început o găsești dezgustătoare și după aceea încet, zici, bă... Just the tip. Just the tip. încep cu gay cu pula mică, la fel cum încep exact, cu sosurile. Da. Începe așa ușor, după aceea, hai mă, diavolul, știi, te fute dracu în cor. Poți să zic cu futut? Da, poți. Da. Hai să spun cum o să fie. Avem 5 chiftele fiecare, de la ușor picant până la fierbinte ca un dis făcut în mașină. Ok. Mâncăm câte o chiftea, îți pun o întrebare și tu încerci să răspunzi cât poți mai bine. Ok. Mulțumim celor de la Bolz că ne găzduiesc aici. Dacă vreți puteți comanda și voi sosurile de pe ușorpicant.ro. Și nu ne-ar deranja absolut deloc dacă ne-ați da un subscribe, pentru că... Dați un subscribe. Subscribe. Like, share, subscribe. Vio, ești pregătit? Bam! Prima chiftea. Noroc. Hai noroc. Trebuie să ia. Aha. Da, Tu crezi în sintagma Never meet your idols? credeam. Ai credeai? Nu, chiar cred, pentru că am avut două mari dezamăgiri în viață. Cu Eddie Izzard și cu Mugu Mihăescu. Da. Amândoi se îmbrăcau în femeie, acum doar... Sunt ce? Amândoi se îmbrăcau în femei, acum na. Poate asta îți plăcea. Crezi că... Cred că asta e. Oh my god, ce observație bună. Da. Și ai cunoscut pe amândoi și nu ți-a plăcut de ei pentru că ți s-au părut foarte patronizing. Și... Nu neapărat. Vreau să mănânc nu neapărat patronizing. De exemplu, Eddie Izzard mi s-a părut destul de serios, așa, adică pur și simplu parcă era când am cunoscut, noi a avut show la Sala Palatului și el vrea să candideze la primărie pe ceva genul ăsta, în Londra, voluntar. Și parcă ne vorbea așa, parcă era în campanie. Okay. Și noi și toți fim, Eddie Izzard, e dement, e amuzant, e mișto. Și nu, parcă n-a fost, a fost ciudățel așa. Nu neapărat dezamăgit, dar n-a fost cum m-am gândit eu. Și la Mugu Mihăescu, la fel mi se pare că, dar și patronizing, dar se vedea puțin cumva, se simțea chestia asta că parcă nu era pregătit să dea ștafeta, știi? Da, adică la modul, bă, și știi ce, pe de altă parte, păi noi niciodată nu o să fim unde au fost ei. Și nu mă refer la succes, mă refer la bani, absolut niciodată nu o să fim clar. Dar este chestia asta, gândește-te că ei erau văzuți ca niște zei și foarte puțin hate ajungea la ei efectiv. Adică nu existau. Nici n-aveau comentarii. Da, n-aveau comentarii și adică chestia asta cred că odată a mai umanizat puțin performerii în general. Nu mai sunt artiști ăia, nu mai maestre. Și știi ce mi-a dat seama azi noapte că nu puteam să dorm din cauza că tu și-a băiat? Nu mai există paparații, pentru că nu mai au niciun sens, pentru că vedetele își fac ei singuri, adică de ce aș vrea să citesc în CAO când pot să văd ce face Antonia zi de zi că își punea pe
Foarte bună. Da. Publicitate. Da, și asta, scuze. Da, dar oricum, faza e că acum artiștii par mult mai umani pentru că își pun toată viața pe net și bă, uite, faci aceleași chestii pe care le fac și eu, nu e așa de wow. Așa când îl vedeai pe Michael Jackson. Bă, da, și asta, și nu cred că o să mai fi vreodată vreo. Care e cea mare vedetă? Cred că Michael a fost. These days. Da, cred că, da, Justin Bieber, I don't know, Ed Sheeran. Adică la modul street stopper. De exemplu, hai să lasă DiCaprio, dacă ne ducem în actori. Da. Că vorbeam, nu știu cine vorbeam, ne gândeam cine în România este la modul street stopper. Adică vede. Și eu mă gândeam că Smiley, pe de altă parte, Smiley și foarte approachable, să zic așa. Da. Adică n-ai zice, de exemplu, mă gândeam la cineva la care să modul să ai așa, să-ți fie târșă să intri în vorbă cu el. Știi cum ar fi De Niro prin America? Dacă noi avem așa ceva în România. Cine ar fi... Cine? Delia. Delia? Zici că Delia e zona aia de... Scuze. Dacă Beligan. Dacă. Acum am mort fiind, dar oprit, dar toată lumea, băi, de mine. Dar și eu mă gândeam, ce nu, Marcel Iureș încolo, zona aia. Posibil, Maya Morgenstern, da, corect. Nu știu de la ce am pornit, dar uite unde am ajuns. La Maya Morgenstern. Așa, și ideea este că tu trecând prin experiențele astea cu Eddie Izzăr și Mugomin Hăiescu, îți folosești acum ce ai învățat prin întâlnirea ta, prin ochii unui fan, când vorbești cu proprii tăi fani? Asta e problema. Eu am... Adică depinde, bineînțeles, și de... Uite, a trebuit să fi redat și lor puțin credit. Am o glumă pe care o fac când vine cineva la mine să fac o poză, să la mod, adică îl văd că vine cu telefonul și fac, ce mai zici, mă, băiat, n-am mai vorbit, bă, ce dracu, mă, s-a mai întâmplat. Și e foarte așa, dar nu fac tot timpul asta. Da. Dar, da, uite, vezi că ar trebui să... Dar eu sunt destul de ok, așa. Nu, știu, țin minte când te-am cunoscut. Mai ales că, așa, n-a fost, cum a fost? A fost ok. Vezi, de asta e secretul de ce, faptul că n-am fost foarte celebru când a trebuit, m-a făcut să fiu ok. Și când o să distrug, o să fiu ca Ricky Gervais, așa, pe la 40 de ani. Să știi că e o asemănare foarte bună, că amândoi aveți râsul foarte funny și foarte așa, ceea ce ajută foarte mult. Da. A doua chiftea. Bagul blanc. Își place, fă? Scuze. Și asta e bună. Nu îmi permit că sunt căsătorit. Da, și oricum nu se uită. Da. Ai jucat în Website Story și mai trebuia să apar la un moment dat în Las Fierbinți. Da. Dar un moment notabil din cariera ta de actor a fost când ai fost chemat la casting la Umbre. Ce tare. Pentru că unul de acolo a crezut că ești potrivit pentru rolul de ospătar. Când ai ajuns la casting, te-au refuzat instant cum te-au văzut. Ce s-a întâmplat? Nu m-a refuzat instant. Nu? Ideea care? Regizorul, care era super regizor. Și când zic super regizor, zic la modul, dacă îți imaginezi un regizor, ăla e. Stătea pe scaunel de regizor? Deci cu tot cu asta. Eu mă gândeam, nu. Foarte regizor. Și el săracul, nu știu în ce m-a fi văzut, eu și cred că am la stand-up câteodată, stil defensiv așa, am atitudinea asta de zeflemist, spart morții lui. Și el a crezut că aș putea să joc un ospătar rupt, dar la modul prăjit, de tot. Și m-am dus acolo, am dat 2 probe. Eu am fost foarte impresionat că mi-am învățat textul. Am zis că niciun actor, în fine. Cu majoritatea actorilor nu-și învață textul și acolo mai învățat textul. Au luat fix ospătari pentru rolul de ospătar. Corect, foarte bună observație. Pentru spectacole sunați la 0 și a fost foarte... Că am dat acolo 2 ore, am încercat el puțin. Nu, parcă aș vrea puțin mai spart. Zic, bă, eu nu sunt actor, adică încerc cum pot.
Și a fost o chestie de aia de, la final, adică după ce am dat 2-3 ori, n-a fost nici măcar de aia, bă, te sunăm, a fost mulțumim. A fost, e clar. Știm amândoi. Da, nu, n-are unde să duc. Și a fost. Dar îmi pare rău, pentru că mi-ar plăcea foarte mult să joc. Mi-a părut rău când am jucat în Las Fierbinți. Trebuia să ai un rol micuț acolo. Aveai, vorbeai, ziceai ceva? Da, cred că vorbeam, dar, nu, sigur vorbeam. Dar uite, vezi, am avut ocaziile astea, n-am apărut nici în Laseral, nici în Las Fierbinți din cauza familiei, că am vrut să stau cu copiii, că eu fiind plecat foarte mult, vina fiind foarte mare, erau filmările duminică, am ambele filmări. Și am zis, bă, nu pot să o las pe femeia asta care-i vai morții. Să o las încă o zi. Și nu m-am dus la 2 chestii, nici la Seral, nici la... Trebuia Și mișto sunt ca om, bă. Da. Acum dacă stai Nu, și... dacă stai să te și gândești, foarte drăguț din partea mea, că erau chestii care mi-ar fi plăcut și poate m-ar fi ajutat. Și poate făceam mai mulți bani, că ea nu muncește. eu aduc bani în casă. Aoleu, bă, mi-e așa silă de mine, cazapele mâncați aici pe ta. Fii atent, acum oficial. Bă, deci nu mai suport scorpionii. Să-mi bag, Bă, deci eu nu credeam, deci eu nu exist, eu sunt scorpion. Nu credeam că ești genul cu zodiile. Normal, că oamenii deștepți sunt cu zodiile. Oamenii care sunt proști, cred că zodiile sunt așa, că ești o balanță. Da, că ești balanță. Doamne, ești atât de scorpion. Da! Și bă, băiatule, când văd la mine și văd băieții scorpioni, cea mai jegoasă specie. Că sunt de ăștia care tu ce ești? Leu. Oh, fucking shit. Oh, Jesus Christ. Băi, de scorpioni știi cum sunt? Atât de atât de mișto și atât de despre ei și atât de... sunt foarte cuceritori așa, dar sunt niște muiști împuțiți și numai despre ei. Nu, e foarte egoiști și numai despre eu și imaginea mea. Și nu mai zic, eu cât asta ziceam, băi, am obosit așa să încerc să mai par deștept. Jur, parcă e tot timpul presiunea asta să par deștept. Băga mea. Și scorpionii cu asta se ocupă tot timpul. Păi pe cine vrei să impresionezi? Pe toată lumea! Nu ți-ai validare externă de la stand-up? Ai nevoie de mai multă validare externă? Tot timpul, drag, morții mie, dacă eu știu ce în capul meu. Nu mă, dar... Că sunt scorpion. Bă, scorpioni. Și știi ce mi s-a părut tare? Madonna, care, bă, nu o suportam pe Madonna până am auzit că s-a întâlnit cu David Guetta să facă o melodie și când a aflat că e scorpion s-a ridicat și a plecat. Da, frate, Madonna is the real deal. E my spirit animal. Bă, da, bravo, Băsescu, scorpion. Bă, vă zic, scorpionii nu sunt de trăit cu așa ceva. L-ai votat pe Băsescu? Dar laș vot. Oricând în afară de alegeri. Da. Deci, vă rog, zodiile. Bă, este. Și n-ai cum, mă, deci toți prietenii mei sunt raci. Toți, la modul is fucking toți sunt raci. Și Costel care-i pești. Sunt. Și toți racii sunt amuzanți. Bă, nu, hai mă, uite, vezi, fetele astea deștepte, știu, tu vezi, vai morții. Toți prietenii mei săraci. Săraci! Bă! Toți prietenii mei săraci. Bravo! A treia chiftea! Keep rolling. Gata, băgăm? Noroc să fie primit. N-ați nedagoniat. Știi? Erai mic. Dar chiar de când e melodia aia, n-ați nedagoniat? Tu ești foarte pasionat de sporturi. Ai făcut kickbox, ai făcut basket, îți place mult MMA-ul. Dar acum mulți ani erai pasionat de culturism și decupai culturiști din reviste. Nu îi puneai pe pereți, dar îi țineai prin camere. De ce? Îți plăcea să te uiți la bărbați goi așa, care arată bine? Bă, nu știu, asta n-am înțeles niciodată de ce m-a pasionat culturismul. Adică era la modul... Știam de astea, programe de antrenament, nutriție, n-am folosit niciodată. Da, vă jur, adică în Buzău, că eram în Buzău. Dar știam toți culturiștii, fiecare cum concurează. Aveam și postere prin cameră, aveam un... Dar știi ce făceam cu culturiștii decupați? Îi decupam și aveam în cameră, îmi făcusem un coș de basket. Dintr-o de-aia de margarină, era, nu mai știu cum se numea margarina aia, decupam... Delma. Decupam
aia capacul, făceam o plasă din nu știu ce căcat, puneam coșul undeva sus în cameră și făceam de aia de hârtie și cu scoci și făceam un concurs între ei. De exemplu, dar era foarte adică, de exemplu, dacă îmi plăcea mie de unul mai mult, îmi plăcea de Dorian Yates și făceam cum se bătea Dorian Yates 2 cu 3 să jucau basket prin mine. Se bătea, de exemplu, cu Flex Wheeler. Okay. Și când dădeam, ziceam, ok, acum dă Dorian Yates. Și băgam cu Flex Wheeler mai puțin. Da. Aruncai cu stânga. Da, aruncam cu stânga, da. Nu știu ce, dar mi-a plăcut și în continuare mă mai uit. Adică știu culturiștii care sunt momentan. Și a fost, atât de ciudat, atât de mult a scăzut culturismul și ce înseamnă, cum era perceput și erau niște monștri. Mr. Olympia de anul trecut a venit în Cosmopolis când s-a deschis sala. What the fuck? Deci e Brandon Curry. Brandon Curry. Da, și am fost așa, am trecut pe acolo, dar mi s-a părut, doamne, dacă mă gândeam așa când eram eu mic, să veni Dorian Yates, că era șmecher când eram eu mic, să venit în România sau să fie apărut undeva, dar aminte în Cosmopolis, era la, băi, ești tremend. A venit la botul calului. Da. Dar oricum, adică Brandon Curry nu e foarte bine văzut ca culturist, pentru că n-au concurat ăștia foarte buni. Phil Heath, Kai Green. Schwarzenegger. Okay, Schwarzenegger. Da. Nu mai atâta mai aici, gata. Patra chiftea! Și beau. Am emoții la asta. Zău? Da. E nasol. Hai noroc. Deci e frumos, dar puteai să-mi zici, stai mă, nu știi că nu e așa rău. Nu e așa rău. Viorel, suntem bine. Mă, că e ok. Viorel, mușcă din sus, că te vede lumea. O să fii înjurat în comentarii. Dacă. Cum o să fiu uzat în comentarii? N-am văzut hate la tine. Ba. Dar nu neapărat am hate. văzut doar la show de seara. Hate. Bă, da. În fine. Știi care e hate-ul la mine? E hate-ul ăla, bă, de ce e băiatul ăla acolo? Da. Atât. Așa, nici nu, nu știu. Zim. Tu ai dat unul dintre cele mai mari și virale scandaluri cu disul către Full și micuțul și așa. Și care are... Bă, dacă nu poți să o duci, nu mai fă emisiunea. A generat o reacție în lanț. Eu n-am nimic. Știu că... I-am mușcă toată chifteaua. Știu că tu ai locuit împreună cu micuțul. Da. Care a fost cea mai mare ceartă pe care ați avut-o când locuiați împreună? V-ați certat vreodată? Da, ne-am certat de vreo 2-3 ori și odată când efectiv a coborât din mașină și a zis, ba, pula morții tăi, nu mai știu ce. Eram în mașină și nu știu ce ne-am certat. Dar eu am chestia asta, adică poți să te scot din minți. Ok. Cu faze, știi, cu soția mea nu mai zic de atâtea ori când am ai gustrat asta. Deci atunci, da. Deci atunci a fost, cred că a fost vina mea, sigur a fost vina mea. Pare rău, Cosmin. Am fi eu înapoi, stăm iar împreună. Să fim iar amândoi. Și pula mea asta, mă. Și nu mai știi de ce v-ați certat? Bă, nu mai știu, dar într-adevăr a fost... Chiar, ce dracu ne-am certat? Nu mai știu. Cine dracu mai ține minte certuri așa? Știi? Adică ții minte doar nervii aia pe care ai pe moment. Băi, ești prost. Dar, nu mai știu. Și cât de... Adică... Crezi că... Crezi că se mai gândește la mine? Crezi că v-a afectat relația faptul că ați locuit împreună? Nu. Ați devenit mai apropiați? Sau... Bă, da, am devenit mai apropiați. Nu, atunci, practic, noi când eu atunci eram despărțit de actuala mea soție și după aia când ne-am împăcat, ne-am mutat din nou împreună, eu cu ea. Deci cam asta a fost principiul, adică nu ne-am certat sau ceva. Înțeles. Păi și atunci, de ce ai făcut acel dis? De ce ai cântat? Sau de ce ai postat-o? Deci, problema cu disul ăla. Deci, încă o dată, eu sunt scorpion. Îmi place Mă știți. Îmi place să mă dau mare.
scopul acelui dis între ghilimele era să mă dau eu mare că știu pe de rost toată bucata aia din Hit 'em Up. Nu era niciun dis. Și ca să nu o zic pur și simplu să o pun și să o cânt word for word ce zice Tupac, era cam plictisitor. Zic, hai să fac o chestie și eu atunci, efectiv, mă gândeam pe cine să mai bag să nu se supere că nu bag. Da. Am băgat și pe Bobonete, oricum vreau să bag. Dar mă gândeam, zic, bă, hai să nu las pe cineva pe afară să nu se simtă aiurea, că știi, adică mi s-a părut friendly aia. Da. Acum, pula mea. Și ce ai zis când ai văzut disul lor? Unde și-au dat mai mult interesul, adică au muncit acolo. Bă, mie prima dată mi l-a trimis micuțul audio. Mi s-a părut ok. E aiurea că nici nu aș vrea să... Pentru că până la urmă, nu știu, a fost puțin... Practic ce s-a întâmplat acolo a fost din ambele părți o încordare de mușchi. Adică asta a fost. Adică eu, Dumnezeu mie martor, eu am vrut să mă dau mare că știu niște versuri și de acolo a generat în chestia asta cu încordare de mușchi și s-a ajuns unde s-a ajuns. Și puteți uita. Eu nu mai mănânc niciodată. Mă piși. E foarte dimineață. Și consider că ați câștigat acel... Da. Toată lumea consideră a fost, da. Deci voi ați fost Eminem și ei au fost Ja Rule. Bă, nu știu ce să zic. Nu chiar. Ei au fost MGK. Nu, mi se pare iurea. Și adică pot doar să zic că am avut un avantaj făcând după ei, să zic așa. Da. Întotdeauna ai avantaj când răspunzi tu. Și de asta... Și doar nu puteau să facă album de dis. Bă, da, nu pot zic că mă așteptam, dar eram curios dacă mai scoteau ceva. Eram curios. Nu s-a întâmplat, cred că a rămas acolo, e ok. Nu. Păcat că n-a scos și comicsul. Mi-a plăcut foarte mult să fi scos comicsul, era foarte mișto. Hai să vedem. Eu pe asta trebuie să o mai termin pe aia, că n-am luat din aia tot. Hai. Noroc. Hai, ultima. Să fie bine. Da. Ok. Dar știu că o să mănânc și pe asta toată. Mănâncă. Am o trooper. Asta înseamnă să fii bărbat în 2020. Mai ales după ce m-am chinuit să te aduc aici, să nu mănânci tot din farfurie. Da. Oamenii nu știu, dar eu mă rog de tine de un an. Nu mi-a zis că îmi pare că sunt muist. Adică sunt muist, nu vreau să vadă. Tu când erai mic îți petreceai vacanțele de vară la țară, unde ai fost bătut de doi băieți blonzi. Ce s-a întâmplat? Ce au avut? Mi-au furat moțarul, domnul Cazacu. Aveam și eu un sac de moțar, îl strânsesem pentru porc. Nu știu că se numește moțarul în alte... Nimeni nu știe. Sunt niște chestii pe la Buzău, sunt doar la Buzău. De exemplu, aia celebră, am mai zis-o, nu știu. Nu e nicăieri. Știi cum se alungă pisicile în Buzău? La pagina de Buzău, în Bărăgan. Câți? Nu e câți este în Moldova. La pagina e așa. Prups! E t-r-b-ț. Cum? Prups! Ăia primit rapperi. Da. De ce m-aș da? Și am înțeles că la câini mai e și prin Ardeal, Țiba. Și la pagina e Țiba și în Ardeal e Țiba. Da, am auzit și eu de Țiba. Țiba! Da, prups! Da, e din diafragmă. Prups! În fine, am mai zis asta, încep să mă repet. Dacă fac stand-up. Da. Și băieții blonzi aveau vreo svastică pe mână, ceva... Morților. Era... Câți ani aveai? 28? Bă, nu mai știu, eram micuț. Și da, bă, parcă și văd cu bicicletele lor că au trecut de mine. Și pe aia s-au întors. Și m-au bătut. Și mi-au furat moțarul.
Și după aia, nu știu, am început eu să mă antrenez, aveam un băiat... De acolo, gen, îți plac bătăile, MMA-ul, kickbox-ul? Că Da. Cu... Am trăit acolo și am început să aveam o planetară și făceam cu băiatul ăla... Da, dacă știi asta, știi și cum se termina povestea, că nu o să-i zic numele, era un vecin de acolo din sat și ne antrenam noi așa, mi-am făcut un sac de box și după nu știu câțiva ani, mai mulți ani, m-am întors acolo la țară și o întreb pe Cel mama care era la aia. sac. Nu, am întrebat, bă, ce mai faci, mă, băiatul ăla? Ce pușcărie pentru viol? A fost fucking shit. How did that escalated quickly, da. Deci, da, așa e mai asta e Probabil pe chestia. băieții blonzi că și lui i-au furat moțarul și el i-a violat. Posibil. Dacă s-a răzbunat el de fapt și acum eu îl judec, dar nu. Eye for an eye, a penis for an anus. Fără Bun. Puteți să o folosiți pe asta, notați-o. Eu o să mai iau din asta. Așa. Ce ar mai fi? Ce ar mai fi? Ce mai avem de discutat? Ce am zis de Disney? Gata, asta, cam asta a fost. Deci, Ce? Păi asta, atâta. Eu mai stau. Mai mâncăm dacă vrei, dar... Mai stau până la 12. Dar felicitări, Vio, ai reușit să mănânci toate cele 5 chiftele care nu s-au dus deloc lejereanu și nici mâine dimineață. Da, mă, am un vin. Mulțumim prietenilor noștri de la Sneaker Industry. Bă, eu nu plec! Au pregătit un cadou. Nu auzi că eu mai stau. Nu mă uit, vreau să mai stau. Ce rău? Mi-a intrat pe gât. That's what she said! Oho! Mulți ani trăiască! Avem și un cod de reducere pe Sneaker Industry pe care îl puteți folosi, ușor picant. Găsiți link-ul în descriere. Eu mor aici. Mulțumim celor de la IQ Media. Uite, pentru asta am echipamente. primit. Asta am primit. Dacă v-a plăcut episodul, puteți să ne dați un subscribe, like, share. Poți să pleci și eu să mai stau. O să fac singur. Păi asta, Termin. acum e momentul tău. Dacă ai ceva să ne spui, ai camerele astea două, poți vorbi la camere. Păi, inițial, eu am plecat din Buzău în 2000. Am venit la facultate ca vreo taică, eu nu voiam. N-am... Dar stai mă, că mă simt prost că n-am terminat astea. Bine, vrei să mai vorbim un pic? Dar eu nu vreau să mai vorbesc. Acum dacă... Dacă ai zis că dacă te-ai lăsat de stand-up, te-ai apucat de construcții. Da. Că Du-te-mi până mea, fucking shit. ți-ar plăcea să construiești case. Da. De ce? Te referi la modul efectiv să fii zidar, să pui chestii una peste alta sau vrei să proiectezi o casă? Adică mai mult partea arhitecturală sau... Bă, cred că tot procesul mi-ar plăcea. Oricum când eram în liceu, cred în liceu sau nu știu, în vacanțe pe atunci, am construit, făcea tăcă-mi o casă și eu munceam pe acolo vara. Și mi s-a părut foarte mișto și e Caterinca aia cu muncitorii, care este senzațional. Lume de șantier. Lume de șantier, sunt oameni aia, sunt bat picioarele în Dar e atât de mișto la stand-up că e aceeași băiețeală. Bă, cumva da. Și cumva tot timpul am tras spre chestia asta. Tot timpul am avut... De fapt, până la urmă, sunt așa și mă gândesc, nu știu exact umorul meu cât a fost, că mai mult era luat de la alți oameni. Că erau foarte amuzanți. Mereu am avut până mine oameni foarte amuzanți, foarte mult. Și cred că de asta m-am ajuns aici. Nu neapărat ca să fiu amuzant, dar lucrând în umor. Și că ai învățat... Vio, vinul Lejereanu, Club 99, Da, ceva show, ce mai e? nu, dar ceva șunț. Nu se mai face. Dar, nu vă uitați. da, show-uri de stand-up, cât se mai face? Când apare vineri? Da. Dacă o să mai fie, by the time this airs, o să mai fie show-uri. Dar, da, Lejereanu, ce ar mai fi? Mersi. Alex Cazacu. Da, mersi Foarte mult shit. că te-ai uitat, foarte că ai venit. Bă, da, Da. știu. Hot shit, man. Hot shit, Bă, da. da. Dar e mișto, e așa un sentiment de... Gata, asta a fost. Gata. Mersi. It's a wrap! Oh my god. Aoleu. Bă, băiatule. Da, mișto.